Să mă topesc și eu. Salutare tuturor! După cum scrie în titlul videoului și din imaginile pe care le-ați văzut puțin mai devreme, în acest video vom face un tur al insulei. Plecăm din partea de sud, de aici de unde ne-am cazat, și vom merge în jurul insulei cu mașina pentru a vedea câteva locuri faine și interesante, zic eu. Așa că, haideți să vedem! De ora 9:30, sunt 22 de grade aici unde ne-am cazat. Pornim către partea de nord a insulei. Rețeaua de drumuri este foarte bună, impresionantă, având în vedere relieful. Există o autostradă care leagă capitala insulei de partea de sud, capitala și chiar și cel de-al doilea principal oraș, Puerto de la Cruz. Autostrada, după cum vedeți, are în general 2 benzi, sunt și anumite porțiuni cu 3 benzi. Urmează unul dintre drumurile cele mai spectaculoase de pe insulă. Drumul impresionant pe care am coborât cu mașina vă va aduce la Costa El Sauzal. Are un orar tot acest loc între ora 8 și 19 în timpul iernii și între ora 8 și 22 în timpul verii. Parcarea este una cu un număr limitat de locuri. Pe marginea drumului, pe parcurs, după cum ați văzut drumul, nu veți putea parca, așa că bine ar fi să veniți cât mai devreme. Nouă ne-a luat de unde am plecat cam 40 de minute, am parcurs cam 70 de kilometri. Ceea ce puteți vedea aici vă arătăm în continuare.
Am terminat plimbarea la El Sauzal. Ne-a luat cam aproximativ 2 ore, cred că este ceasul. Asta pentru că nu ne-am mai oprit. Am făcut poze, dar este ora 12:40. 3 Care, km. în mod normal poți să, cred că, parcurgi într-o oră. Da, mai repede. Noi am făcut poze, am mai filmat. Sunt în total vreo 3 km. Urcă, coboară drumul, ați văzut în imagini. Plecăm puțin mai departe, să vedem altceva. Am ajuns în Baja Mar. În mod normal, traseul trebuia să înceapă de aici sau din Punta de Hidalgo, dar noi am preferat să mergem la Sauzal să nu prindem aglomerație. Dar nu ne-a ieșit. Am vrut să facem o baie una dintre piscinele naturale, doar că este steag roșu. După cum vă arată Lavi în imagini, oceanul este marea este înaltă, high tide, și nu se poate face baie, că sunt valuri în piscina naturală. Dar oricum, în zonă sunt mai multe, în toată zona între Punta de Hidalgo și Baja Mar, sunt mai multe piscine naturale ca aceasta pe care o vedeți în imagini și merită să veniți la o baie în apa oceanului, dar într-o piscină. Pe principiu, nicio zi fără baie, aici la Atlantic. O să facem baie și aici. Este aproape ora 15, am terminat cu băița. Nu știu, voi nu aveți impresia când sunteți plecați pe undeva și vă place că timpul trece mult mai repede? Deci nu știu când s-a făcut ora 15. Ne continuăm plimbarea, fără abateri de data aceasta. Mergem către Puerto de la Cruz și în continuare către, cum îi spune capătul din partea cealaltă? Teno. Da, Teno, Punta del Teno. Să vedem ce mai descoperim. Am urcat câțiva kilometri de la Baja Mar, de acolo unde am făcut baie. Acolo erau 25 de grade, dar cred că real feel-ul era undeva la 30 de grade. Și după câțiva kilometri, nu foarte mulți, puțini, temperatura este de 22 de grade, începe să se înnoreze. Asta dacă v-ați uitat la video în care povestim despre ce poți să faci în Tenerife, când am spus că sunt multe microclimate. În câțiva kilometri ești parcă în altă lume. Eso no topesc eu. I-am adus aminte. Dar se oprește focul, sau? Te-ai speriat? Nu. Despre mâncare în Tenerife. Pentru o experiență culinară autentic tenerifeană sau canariotă, soluția sau numele este Guacince. Guacince se numesc tavernele locale, care le găsiți doar aici, în partea de nord a insulei Tenerife, și mai nou au ajuns și în Gran Canaria, pentru că am văzut și acolo. Pentru a mânca autentic, trebuie să veniți la un Guacince. Urmează să comandăm și vă vom spune mai multe despre Guacince. Aici vedeți brânză prăjită cu diferite sosuri. Mojo, în general, sunt sosurile din Canarea. Churros de pescado. Churros de pescado. Un amestec de pește. Un amestec de pește, care l-am mâncat aici și e foarte bun în Canare. O salată mixtă, așa arată salata la ei, cu avocado și cu tot restul. Toate acestea sunt entrantes, adică aperitive. Nu știu dacă o să mai putem să mai mâncăm și altceva după aceea. Încercăm, vedem. În mod normal mai aveam un fel de mâncare care am fi vrut să-l încercăm. Se numește, da, Dorim zice skip. Se numește, cum îi spunea? Era vorba de niște cărnuri, dar nu am mai putut să le mâncăm, așa că am abandonat. În total, ceea ce ați văzut ne-a costat 37 de euro. Prețurile sunt mult mai mici decât în partea de sud, în zona turistică. Nu știu, dacă ați fost în Tenerife, poate ne spuneți dacă ați reușit să mâncați 3 persoane și să beți o bere și 2 sucuri și cu, nu l-am mai filmat, Dori și-a mai luat și ceva desert, cu 37 de euro. Continuăm, să vedem dacă ne mai putem să ne plimbăm. La mai puțin de
5 km, 3 km, nici nu știu exact, de Goacincele unde am mâncat, în Los Realejos. V-am spus că începe un traseu impresionant. Ați văzut care sunt distanțele, până la plaja San Pedro sunt 4,3 km. O să vă arătăm acum, am vrut și noi să ne mișcăm puțin, cum începe traseul și ceea ce puteți vedea pe parcurs. Așa începe coborârea către plaja Castro și ceea ce vedeți, sau cât vedeți cu ochii, Este o mare de banani. sunt o plantație de banani. De ce să veniți până aici, să coborâți vreo 20-30 de etaje după care să le urcați? Pentru că acesta este un loc mai ferit, mai ascuns, care foarte mult îl cunosc doar localnicii, sunt puțini turiști, și pentru că aici este singurul loc sau singura plajă din Tenerife unde aveți posibilitatea să fotografiați sau să filmați sau să vă bucurați de o cascadă care curge direct în ocean. Haideți să vă arătăm! Suntem în mica localitate Garachico din nordul insulei Tenerife, localitate care a fost înființată pe la 1496 până în 1706, când a avut loc cea mai importantă erupție din zonă a vulcanului. A fost cel mai important port de pe insulă. Erupția vulcanului a fost cea mai importantă la vremea respectivă pentru că a durat o săptămână întreagă și a distrus o mare parte a localității. După spusele localnicilor, chiar întreaga localitate, cu excepția castrului din spatele meu, în care se spune că s-au adăpostit cei care locuiau în zonă. Urmele erupției vulcanice mai sunt vizibile și astăzi. Având în vedere că drumul nostru în jurul insulei trecea pe aici, o vizită în Garachico merită. Dacă sunteți în sezon, vă puteți opri și la baie, la piscinele naturale. Momentan sunt închise în aprilie, ele se deschid în iunie și până în septembrie, dacă nu mă înșel, inclusiv se pot frecventa. De ce să mai veniți aici? Orașul, având în vedere vechimea lui și faptul că nu au fost distruse toate casele, sunt multe case în stil colonial și cea mai bună înghețată de pe insulă se află aici. Noi nu ratăm niciodată. Da, când trecem pe aici. Mergem mai departe, poate mai reușim să vedem ceva.
Este ora 10 și 20, 22 și 20, după 184 de kilometri parcursi în jurul insulei. Cred că merit și eu ceva, nu? Bun, un suc Dorada. Ceea ce v-am prezentat în videoul de azi este un tur în jurul insulei. E mult, e puțin, nu știu, sunt foarte multe de văzut. Poate că ar fi mai bine să vă organizați cazarea în două locuri. În sud, să vizitați partea de sud, și în partea de nord, să vizitați și locurile din nord. Rămâne la latitudinea fiecăruia. Noi v-am arătat un tur de insulă, cum l-am făcut noi, destul de lung, am făcut și 18.000 de pași, am făcut și ceva traseu. Pentru alte informații, uitați-vă și la celelalte videouri din Tenerife. Sunt videourile cu plajele, video cu plajele, urcarea pe Teide, traseele montane, cum să ajungi în Tenerife și ce poți să faci în Tenerife. Vă mulțumim că v-ați uitat. Ne vedem în următorul vlog. Salutare!